Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit în această seară alături de Ioana Todor, pe care am descoperit-o făcând lucruri utile și inovative pentru oameni. Ioana nu locuiește în România, locuiește în Montreal, în Canada, și ea este biolog, este naturopat și abordează terapia holistică în așa fel încât să servească cauzalității bolilor umane. Și ceea ce îmi place mie foarte mult la Ioana este smerenia pe care ea o are față de oameni și față de ea însăși, pentru că din modul în care am ascultat-o și am vorbit cu ea înainte să facem acest eveniment pentru voi, am văzut că are o simplitate pe care și eu mi-o doresc să o aibă mai mulți de lângă noi, semenii noștri. Așadar, în această seară o să intrăm în această subtilitate a vindecării acestei uriașe răspândiri a stresului uman, în care fiecare dintre oamenii care sunt într-un regim alert de viață și vor să construiască, vor să se adapteze mediului în care trăiesc, trebuie să muncească constant. Ei bine, pentru asta există niște efecte, cu toții le-am măsurat, există o indisponibilitate interioară pe care corpul nostru o resimte după ceva ani de muncă, în care efectiv când vine seara acasă cade lat în pat. Repetând acest proces, un om ajunge să nu mai aibă energie să mai gestioneze evenimentele și cu toții știm că apare stresul. Ei bine, în această seară, împreună cu Ioana, care este pe complet alt fus orar față de noi, o să intrăm în ce metode, ce practici și ce fel de abordare poate să ne ofere ca să reușim să ne ajutăm pe noi înșine să ne autovindecăm pe noi înșine, să ne autodiagnosticăm pe noi înșine, adică să ne cunoaștem mai bine ce resurse sunt acolo uneori latente și în același timp ce putem să facem, poate și cu Ioana sau poate și cu alți doctori și medici naturopați, holistici și de altă natură alternativă a lumii în care trăim, încât să ne vindecăm de diferite situații de viață. Ioana, bună seara! Bună seara la România și bună ziua la mine! Și bună ziua la tine! Știu că ai studiat și biologia și naturopatia și ai încercat să abordezi dintr-o parte reală, naturală, fără elemente sofisticate și pasteurizate și rafinate și procesate, vindecarea. De ce ai avut acest impuls să nu integrezi nimic din partea rafinată a vindecării și să te ocupi de partea esențială și naturală a vindecării? Este simplu, din simplu respect față de ființa umană. Eu vin dintr-o familie de preoți și de intelectuali. Părinții mei sunt intelectuali, a 7-a generație de intelectuali, bunicul preot, și am învățat din familie că singura ființă importantă pe acest pământ, în fața căreia merită să o slujim, este omul. Nu numai el, toți avem nevoie unul de ceilalți, dar și coexistăm într-un sistem animal și vegetal extrem de complex, însă omul merită toate elogiile formidabile pentru că are un nivel de conștiință foarte ridicat, dacă și îl folosește. Îmi place foarte mult cum ai spus această ofrandă pe care tu prin munca ta o aduci omului și pentru mine este un mod esențial și foarte altruist de a-ți trăi viața. Acum, ca să intrăm mai adânc în partea de biologie, cu toții știm, cei care văd acest film, că avem o grupare esențială se numește celulă, în care ea sunt mai multe elemente. Și tu ai menționat mai devreme, când am avut o discuție la telefon, că ai văzut, unde ai lucrat la așa universitate, 3 volume a câte 1800 de pagini doar despre celula umană și ce conține ea. Pe scurt, ce ar trebui noi să știm, oamenii de rând, care nu suntem foarte familiarizați cu ceea ce poate să construiască sau cum se îmbolnăvește celula, încât să ne ajute? Păi cred că dictonul lui Einstein este cel mai
cel mai elocvent este că totdeauna, dacă vrem să aducem o vindecare, este nevoie să începem cu ceea ce este cel mai subtil. Iar din punct de vedere fizic, anatomofiziologic, cel mai subtil este celula. Și în interiorul celulei, cel mai subtil, care asigură vitalitatea celulei, este mitocondria. Iar pentru mine a fost ceva fascinant de când am studiat celula aici, la Universitatea la Montreal. Când am descoperit mitocondria, am descoperit un alt univers. Și atunci, toată munca mea, să spun așa, a fost cum să ajung să o satisfac pe mitocondrie din interiorul celulei și să-i dau tot ceea ce ea are nevoie ca să asigure echilibrul vital al fiecărei celule în parte. Exact. Și acum, cam ce poți tu să-i dai, tu în special, pentru că tu ești observatorul și după aia practicantul, și după aia cei de lângă tine. Ce faci tu pentru tine ca să-ți hrănești tu în interior această ființă subtilă care șade în celula ta, mitocondria? Păi, în primul rând, în fiecare celulă există milioane de mitocondrii și pe mine ce m-a interesat, pentru că pe măsură ce am compilat diferite studii, am ajuns la practica neuroștiințelor și a programării creierului și a devenit un alt univers fantastic, neuronul, care într-adevăr este ceva de vis, pentru că el prezintă plasticitate sau putem să-i creăm plasticitate și de aici a început tot universul cercetării mele. Și ai observat care a durat 5 ani, da, care a durat 5 ani pentru că a trebuit să mă conformez. Deși simțeam că totul e adevărat, sunt niște normative pentru obținerea unui brevet aici. Sunt 5 ani de cercetări în laboratoare bine identificate de Comisia de Invenții și Inovații a Canadei. Dar totul a fost atât de extraordinar încât n-am simțit când au trecut ani și cercetări. Dar ai inventat o specialitate printr-un aparat care știe să analizeze ceva. Dar spune-mi tu mai multe cum o faci și ce este acest aparat. Nu, eu nu am inventat o specialitate. Eu am inventat un program. Un program prin care să-i aducem mitocondriei la nivel neuronal ceea ce ea are nevoie ca să putem crea neuroplasticitate. Având neuroplasticitate, totul este posibil, că totul pornește de la creier. Și, de fapt și de drept, cercetările au început după ce am terminat partea de neuroscience și de programare, când am început să lucrez cu sportivi de performanță. Așa. Da, pentru că îmi veneau sportivi care voiau să facă probe care nu le făcuseră până atunci și la nivel neuronal aveau traume care îi rețineau conștient să facă ceea ce voiau. Deci, de o parte conștient voiau să performeze, dar pe de altă parte inconștient existau traume. Și atunci a fost o explozie, un vulcan. Și tu prin acest program ai reușit să implantezi niște noi crezuri și valori în mintea lui direct în neuron? Prin acest program am reușit să creez neuroplasticitate ca să pot să degajez traumele și în același timp el singur își implantează noile, eu doar îl ghidez, își implantează noile crezuri și aduce ceva modificări la nivelul valorilor proprii.
Și practic tu ce faci ca să-l instruiești pe el? Care este menirea ta, meseria ta? Adică tu bagi niște date în acest program și după aia tu îi încarci lui această informație? Nu, el și-o încarcă singur, eu doar îi trimit sugestia. Ok. Și el cum o încarcă singur? Cum face asta? În condiția în care există neuroplasticitate, există potențial de neuroplasticitate, favorizat de practicarea programului pe care eu l-am pus la punct în dozajul oxigenului, cromoterapiei, a apei și a antioxidanților, atunci creierul devine mult mai perceptiv și individul are potențial psihofiziologic, să spun așa. Nu este posibil. Sau în termeni, scuză-mă că te întrerup, sau în termeni normali, vulgari, se creează un fel de autodopaj. Bun, această abordare se poate face și de la distanță sau doar tu trebuie să fii fizic lângă om? Păi, în primul rând, personajul este nevoie se face o evaluare și îi se face dozajul de oxigen din sânge, disponibilitatea neuronală. Deci se măsoară. Da, toate sunt măsurabile, da, într-adevăr. Ok, și ulterior, dacă, de exemplu, ești un om din România care are nevoie de acest gen de a-i se oferi acest program, se poate face? Da, se poate face. Bineînțeles că se poate face printr-o evaluare sumară. Deci nu este neapărat. Mai ales că am stabilit în programele brevetate cele 5 programe. Sunt 5 programe brevetate. Cel care combate, diminuează stresul prin neuroplasticitate, programul de performanță sportivă, programul de performanță intelectuală, programul de întreținere a copiilor pentru a se elimina abandonarea școlii, și programul pentru întreținerea 65 de ani și plus, ca ei să rămână independenți și autonomi. Deci cumva ai concluzionat din ale tale cercetări niște date și le-ai introdus specific pe fiecare program în parte. Absolut, absolut. Ok. Și acum beneficiați de aceste lucruri, care pentru mine este o inovație în lumea terapiei și medicinii, și convenționale și alternative. Acum beneficiază mai mulți oameni care sunt pe lângă tine din Canada în special, dar și oameni din întreaga lume. Lucrezi cu oameni din afara țării? Da. Da? Da, Okay. Lucrez cu diferiți sportivi din diferite locuri ale lumii și acum am deschis la Madeira un mic punct de lucru pe care vreau să-l dezvolt pentru că există un potențial fantastic și am suportul spitalului din Funchal. Extraordinar. Păi așa am luat noi legătura prin Madeira. Da. Și ulterior, începând cu luna noiembrie, deschid în Texas un punct de lucru care și urmează ca programul antistres, deci pentru combaterea stresului, să fie sub formă de franșiză în statul Texas, în Statele Unite. Foarte, foarte, foarte util și foarte bine și mă bucur foarte mult că faci asta. Vreau să vorbim un pic despre această nouă metodă prin care celula umană poate să fie hrănită cu mai mult oxigen, oxigenoterapia, pentru că în ultimii ani cumva a luat puțin amploare, dar lumea nu știe foarte multe lucruri despre cum se poate revitaliza celula și cum se poate încărca ea cu mai mult oxigen încât să fie mai trainică, să ducă mai multă capacitate de a fi mai sănătoși. Cum se poate face ca un om să se vindece prin oxigenoterapie și ce înseamnă? În primul rând, pentru mine, cuvântul vindecare este un alt univers. Și eu nu suntem pe acel drum.
dar eu nu pot să-l abordez pentru că nu am avut ca obiectiv în cercetarea mea procesul de vindecare. Eu am avut ca obiectiv homeostazie sau stare de echilibru. Perfect. Deci, intenția mea profundă, în momentul în care am selecționat informația, a fost să ajung cu oxigen la nivelul mitocondrial al celulei, pentru ca aceasta să-și găsească o stare homeostasică de schimb. La nivelul ei se fac multe schimburi celulare. Deci, plecând de la acest obiectiv, am început să iau prin tatonare. Nu este o minciună și nici nu trebuie să mă inventez mai mult decât sunt. Am luat-o prin tatonare cu presiune. Am ajuns la concluzia că oxigenul este vehiculat în interiorul mitocondriei prin plasma sanguină, nici de cum prin sânge, prin hemoglobină. Și atunci am măsurat presiunea plasmei sanguine și am început cu presiune prin tatonare la diferite presiuni în spațiu închis, până când am ajuns la presiunea de care am avut nevoie și eu nu am cercetare decât pentru această presiune, pentru că mi-a satisfăcut obiectivul. Simplu. Și ai observat că plasma din sânge este mai încărcată cu oxigen și poate să ajute mai mult tot țesutul în care se află? Nu. Ce am observat eu este că dacă vehiculez oxigen, știu, este nevoie să-l țin pe individ într-un spațiu închis cu atmosferă controlată de 1,3 ATA sau 4,2 PSI, de oxigen 21%, deci eu nu am o concentrație de oxigen mai mare, dar după 30 de minute plasma sanguină se lipește oxigenul în plasma sanguină și direcționează oxigenul direct în mitocondria celulelor, indiferent de celule. Okay, și este foarte simplu. Și știu că este o cameră în care un om intră și este o ședință care durează o oră sau două. Două ore. În cercetările mele am nevoie de minim 2 ore expunere, pentru că am 10 minute compresare, 10 minute de compresare, iar eu îmi doresc ca el să beneficieze cât mai mult de acest colaj al oxigenului în plasma sanguină, a mitocondriile să înceapă să se elimine de caca pe care l-au în interior și pe care nu-l pot elimina. Ele nu-l pot elimina, mai ales la nivel neuronal, din cauza stresului. Deci se adună în celule și în sânge, în plasmă, se adună niște gunoi, niște toxine, niște metale grele și așa mai departe, care în timp cumva distrug părți ale corpului, începând de la mitocondrie, după aia celulă, după aia țesut, după aia organ și după aia tot omul. Bun. Și acum acest aparat, acest hiperbar se numește el, pentru cine îi știe denumirea comună, omul intră acolo și poate să citească, poate să doarmă și poate să liniștească și practic se oxigenează. Și cum măsoară el efectele? Ce ar trebui să vadă un om care face astfel de ședințe cu hiperbarul? În primul rând, noțiunea de hiperbar este foarte mult utilizată. Deci, plecând de la această noțiune, trebuie să clarificăm un lucru. Hiperbarul înseamnă superpresiune, da? Camerele hiperbar sunt de mai multe presiuni. De exemplu, presiunea mai mare este folosită în spitale pentru cei care sunt arși, pentru aseptizarea rănilor și a surilor. În Statele Unite, în Canada, se fac operații, chirurgii, care au nevoie de suprasepticizare în camere hiperbar. Sunt blocuri operatorii în camere hiperbar, dar este mai mare. Mine nu m-a interesat aseptizarea individului, pe mine m-a interesat golirea de rahat a individului. Curățarea sângelui și a celulei. Curățarea mitocondriei din celulă. Deci mai subtil decât celula, a mitocondriei.
mitocondriilor din celulă ca să-și dea un start, să-i dea o revitalizare celulei umane. Și în principal am siblat neuronul. Ai direcționat către neuron ca să aibă o capacitate mai mare de gestionare a stresului și a vieții. Stresului, a vieții, și să nu uităm că oamenii nu suferă de 100.000 de boli. Că ei suferă de două lucruri principale. Ori se umflă ca baloanele și atunci automat există o presiune inapropiată pe terminațiile nervoase, deci suferă de dureri, ori nu știu că sunt bolnavi și atunci iarăși suntem într-o mare problematică. Și ai auzit probabil de persoane care se duc, fac o analiză de normală și le spune medicul: sunteți plini de metastaze. Deci, sub o formă sau alta, ori așa, ori așa. Deci nu există 7.000 de forme de manifestare. Dar în ambele forme, celula nervoasă, neuronii periferici sunt atacați și atunci normal că pe ei i-am siblat, pentru că este cel mai complex sistem din sistemul nostru și cel care controlează restul sistemelor. Degeaba am aparat digestiv, dacă îl dezbrac de sistemul nervos, el nu face nimica. Înțelegi? El este în corespondență majoră cu creierul, care se ocupă de toată gestiunea internă. De toată gestiunea internă și prin ramificațiile sistemului nervos vegetativ, simpatic, parasimpatic, tot prin neuron se numește celula lui. Tot conține mitocondrii. Este necesar să fie curățată ca să poată să aibă suplețe. Tot în viață este o chestie de suplețe și nouă ne trebuie suplețe. În gândire, în mișcare, e un dans viața. Acum, Ioana, ca să facem dansul să fie și în oamenii care văd această emisiune, adică să integrăm și noi lucrurile pe care și ei le pot face acasă, vreau să te întreb cum o ființă umană care are interesul să-și dezvolte abilitatea de a se autovindeca prin diferite metode pe care le alege, cum își poate recupera într-un mod armonios și echilibrat forța vitală a organismului lor sau lui. Forța vitală a organismului se poate recupera, este o etapă. A stabili o stare de echilibru este altă etapă, din punctul meu de vedere. Deci, pentru recuperare este să facă o manieră de echilibru între gândire și corp. Să facă o comuniune. Mai exact să nu cum? detașeze corpul de partea gândirii, pentru că corpul este doar o imagine a gândirii proprii. Simplu. Dacă suntem frumoși sau urâți, este rezultatul gândirii noastre. Așa, și cum propui tu să facă autosugestie, să facă ceva în lifestyle-ul pe care îl are? Cam ce propui tu să facă un astfel de om ca să-și recupereze forța vitală într-un mod armonios, echilibrat, încât să aibă și timp de muncă, și timp de familie, și timp de gospodărie? Eu zic că primul lucru este să se analizeze și să realizeze dacă face daune în jurul lui. Deci dacă comportamentele proprii sunt, cum spunem noi în programare, ecologice. Adică dacă eu, prin ceea ce fac, îmi fac rău mie și celor din jurul meu. Eu cred că este una din aspectele bipolarității noastre. Deci, cum afectez eu pe mine și environmentul din care fac parte. Asta este primul lucru. Apoi, după această analiză, să realizez, să văd dacă într-adevăr automat o problematică este la mine și dacă pot să o identific, este minunat. Iar a treia etapă este să realizez că ea există și să cer ajutorul.
Deci, dar și dacă am identificat-o, am realizat că ea există și cer ajutorul, dacă nu accept ajutorul, oricum n-am avansat foarte mult. Deci, în oricare din etape, omul poate decroșa. Este important ca individul să fie puțin perseverent, să se analizeze și să se raporteze tot timpul la environmentul din care face parte. Dar apoi își va alege el metoda. Unii aleg metode complicate pentru că vor să se dea foarte interesanți, dar alții aleg metode simple. Eu am mers totdeauna către simplicitate. Și ai da omului posibilitatea să aibă un punct zero, un alt start. De aceea am creat aceste programe, să le dau individului un alt punct zero. În acest punct zero este disponibil să se analizeze și să ceară ajutor dacă în palierul care este cel mai confortabil pentru el. Am văzut în câteva dintre mărturile despre tine din Canada, în care diferite site-uri de medicină vorbesc despre activitatea ta. Era undeva o abordare în care ai lucra cu această medicină cuantică, pe care foarte puțini oameni au auzit despre ea și mai puțin știu ceea ce înseamnă ea. Ne poți introduce acest termen ca să știm ce reprezintă? Acest sistem cuantic este și mai subtil decât mitocondria. Așa? Cât de subtil? Ce face? Da, cum este? Deci, știți cum este dacă mă raportez la fizica newtoniană, în care am fost formați fiecare dintre noi, 1 și cu 1 fac 2. Dar dacă mă raportez la fizica cuantică, 1 și cu 1 poate să facă și 20. În fizica cuantică, unitatea de măsură este unda de posibilitate. Deci, individul se naște cu N posibilități și sistemul informatic care a fost creat și pus în chei și rezumat în ordinator dă posibilitățile pe care le are individul în bula lui energetică de la naștere, de a se face bine, de a fi disponibil la anumite boli, care sunt cuantificate în sistemul cuantic de o natură foarte simplă și procesabilă pentru creierele noastre formate în fizica newtoniană. Și mai exact, cum poate un om să abordeze, care aude de această idee, cum își poate descoperi el posibilitățile interne? El nu cred că are destule, un om de rând, nu știu dacă are cunoștințele necesare ca să poată să abordeze singur acest lucru. De asta ne aflăm aici împreună. Este nevoie să apeleze la un specialist, iar în România există clinica privată a doctorului Ene, care lucrează cu așa ceva și care pentru mine este un om extraordinar, domnul doctor Ene, ca și doctorul moldovan, care organizează congresele de medicină integrativă. Și este ceva fascinant. Deci, una peste alta, după mine, omul e nevoie să fie umil, umil, ca să recunoască ce este capabil să facă și ce nu este capabil să facă și când nu este capabil să ceară ajutor. Ar putea un om care își dorește să se vindece să apeleze doar la fizica cuantică ca un nivel de posibilitate al vindecării sale sau trebuie să o ia prin mai multe etape? Din punctul meu de vedere, procesul de vindecare nu este un proces unidirecțional. Este un proces complex, pentru că noi facem parte dintr-un complex și suntem un complex.
Deci, ca să ajungem într-o stare de dezechilibru care să ne dea o boală concretizată medical, nu este de azi pe mâine, este de azi cu mult timp în urmă. Și este o combinație psihosomatică. Dacă, să zicem, o boală se vindecă fizic, trauma psihică, dacă nu este vindecată conform sistemului de memorizare a creierului, un comportament se poate repeta în orice moment dacă nu este recadrat la nivel engramic. La nivel? Engramic. Engrama este unitatea de măsură la nivel neurocerebral folosită în neuroștiință, așa cum e centimetru, metru, litru și așa mai departe. Se numește engramă. Este urma de memorie pe care o lasă interacția între emoție și răspuns chimic, care este hormonal. Deci această unitate de măsură rămâne, chiar dacă individul vindecă aparent în organism un cancer, să spun, atâta timp cât nu se duce să-și vindece trauma care a cauzat cancerul, oricând poate să revină, chiar dacă el este în remisie. Da, sunt atât de multe exemple de vindecare de cancer prin diferite metode și ulterior recidivarea lui după luni sau ani de viață și omul nu doar a fost fericit că și-a rezolvat, să spun, tumoarea și boala, dar ulterior n-a vindecat în plan interior și nici în plan comportamental viciile pe care și le-a cauzat. Absolut. Cum abordezi tu, pentru că știu că ai studiat și hipnoterapia, cât și NLP-ul, cât și alte metode de ajutor pentru aproapele nostru, cum poți să abordezi când un om nu mai are speranța că se poate recupera, nu mai poate să redevină sănătos? Cum abordezi un astfel de caz? Când efectiv mintea lui este atât de agravată de boală, să spun, încât speranța și optimismul sunt egale cu zero. Absolut. Orice om care suferă, suferința este foarte grea. Și suferința este foarte așa ca o meduză care te cuprinde așa și omul suferă și ăsta este universul lui. Eu din ce am constatat, din ce mi-a intrat în așa, nu mai există un alt univers, nu mai există nimic decât suferință. Dar el, de fapt, suferința fizică pe care o are și care se manifestă diferit. Unii suferă că se umflă, alții suferă că îi doare. Alții suferă că nu au niciun simptom. De exemplu, de cuvânt, am avut un pacient care suferea că nu mai are memorie, dar el nu suferea de Alzheimer. Deci nu se încadra în nicio deontologie medicală, dar el nu mai avea memorie. Nu știa nici cum îl cheamă. Da. Dar întrebarea care o pun este că suferă pentru asta. El nu suferea că nu știa că cum îl cheamă. El suferea că nu știa să se mai întoarcă acasă. Deci ia locul, spațiu și nu știa cum să scoată bani din bancă. De unde eu, ca programator, am tras concluzia de cele două lucruri vitale, existențiale, materiale. Deci el este în lumea materială. Și atunci am reconstruit memoria plecând de la ceea ce este important pentru el. În momentul în care i-am reconstruit, asta este casa și ăștia sunt banii și ai acces și această independență, el nu a mai suferit. Deci, problema suferinței este foarte relativă de la un individ la celălalt. Și ca să mă întorc un pic la întrebare, dacă el nu mai are materia organică, funcțională, fiziologică, să zic, în creier care se ocupe de această formă simplă de amintire, ce poate face un om care nu are acces, să spun, la tine, ca să îi se
revitalizeze memoria prin diferite metode. Ce poate el să facă acasă? Nimic. Ok? Nimic. Pentru că nu cunoaște ce ar putea să facă, nu cunoaște palierele de compilare a informației în memorie și este nevoie de creat ceea ce se numește neuroplasticitate ca să pot să recreez o nouă memorie care să o leg de informațiile din inconștient. Deci a fost, în primul și în primul rând, el a avut nevoie de 60 de ore de hiperbar cu cromoterapie, o alimentație și o hidratare celulară controlată, un program de antioxidanți. Odată ce ne-am apropiat de 30 de ore, am început să construim simțurile, să putem să legăm memoria, auzul, vizual, am verificat tot ceea ce este simț de specialiști și după aceea am început să creăm noi memorii care au clicat în stare de hipnoză cu vechile memorii și așa s-au creat noi punți la 70 și ceva de ani. Nu ai cum să creezi noi punți decât dacă îi dai creierului ce are nevoie să fie mai suplu. În partea de alimentație, ce ai inclus? În afară de grăsimi. Eu funcționez de ani de zile, eu funcționez cu alimentația grupei de sânge pentru că înscrierile genetice ale grupei de sânge determină capacitatea metabolică a ficatului, care este bucătăria organismului. Și mai profund, mi-am luat licență la Universitatea de Medicină din Washington pentru a face un profil personal și subiectiv care se numește genotip, un profil subiectiv alimentar al individului atunci când este nevoie. Pentru că este destul de scump, atunci interesul meu nu este neapărat să fac vânzare la genotipurile Universității de Medicină Naturistă din Washington, este să-l ajut pe individ să se apropie alimentar. Sunt vehiculate foarte multe suplimente, printre care glutationul sau nicotinamida adenindinucleotidă și alte enzime care vin și țin foarte sau readuc forța în om foarte rapid în creier. Ai ceva sugestii, idei de suplimente pe care un om care vrea să-și țină creierul apt le poate lua? Da, în primul rând este inutil și după mine este o pierdere de bani ca individul care nu are un aport de oxigen să ia antioxidanți. Deci sistemul oxidare antioxidanți la nivel celular se stabilește într-o stare de echilibru. Dacă bag antioxidanți, cât e de important să-i bag dacă n-am destul de oxigen? Deci, oricum, și în programul meu, mai întâi se introduce oxigen, iar după un anumit timp se introduc antioxidanți. Este recunoscut glutationul ca cel mai puternic antioxidant al corpului uman și care merge siblat la nivel celular, care noi îl producem în mod normal în jur de 40-45 de ani, dar după aceea scade capacitatea ficatului de a produce această tripeptidă. Iar în ceea ce privește nicotinamid dinucleotidă, trebuie să înțelegem că ea este puntea de legătură care permite echilibrarea oxigenului și a antioxidantului în interiorul celulei. Deci, după mine, este puțin bizară situația asta a oamenilor care iau glutațion sau alte antioxidanți fără ca să aibă un aport necesar și suficient de oxigen în sânge. Pentru mine este o pierdere de bani, iar
nicotinamida din nucleotidă, într-adevăr, creierul nostru o produce normal, pancreasul o produce, deci dacă nu are coenzima de direcționare, degeaba este produsă. Și atunci intervine hiperbarul de oxigenoterapie care practic aduce un surplus de oxigenare care face ca enzima necesară să poată să lege acel pod între neuroni și să se refacă memoria. Acel pod între oxigen și antioxidantul ca să creeze homeostazie la nivel celular. Aceste suplimente știu că sunt destul de scumpe pentru marea majoritate a oamenilor, pentru că sunt și în România și în multe alte locuri, mai ales în America, am văzut la o vârstă de 70-75 de ani, tot mai mulți bătrâni care locuiesc la oraș, observația mea este că au din ce în ce mai agravante problemele de memorie și de focalizare sau de concentrare pe o situație. Și au început să apară malformații încet vizibile ale procesului de gândire și de lucru cu mintea, încât începe să devină îngrijorător pentru noile generații care o să vină ulterior. Dar încă de pe acum vreau să aduc pentru oamenii care o să vadă și în viitor aceste informații, aceste prețioase informații de la tine, cum poate un om în vârstă, să spun care a trecut de 50 plus, să-și... Poftim? În vârstă, care a trecut de 50 și plus, mulțumesc! N-a fost nimic cu direcție, doar am spus-o la modul general. Tu te menții în spirit și în atitudine sub 34. Mulțumesc și mai mult, de 100 de ori mulțumesc! Să revenim la bătrâni. Care ar fi pentru ei o modalitate de a se autodiagnostica, adică să vadă că mansarda nu mai funcționează bine și ce ar putea să facă printr-o pensie, să spun, nu prea generoasă, să-și recupereze funcția cerebrală încât să poată să-și crească nepoții, să-și cumpere ce are nevoie, să nu-și mai facă 1000 de griji pentru lucruri inutile și să se conducă încet către a trece către etapa finală a vieții unde trebuie să ai o minte extraordinar de coerentă ca să trecem cu brio prin ea. Încep de la... Ca să răspund la întrebarea ta, este foarte simplu. Okay? Ceea ce au de făcut bătrânii. În primul rând, este nevoie, orice acțiune are nevoie de o motivație. Dacă individul, bătrânul, are o motivație ca să poată să existe și să coexiste, să continue să existe, deci există ceva motivant în viața lui, atunci el se va elibera de starea de victimă. Pentru că orice om bolnav, în primul rând, atinge starea de victimă, care este impregnată și memorizată de la naștere. Copilul când urlă, când se naște, face wow, ok? Atunci se impregnează, se memorizează în creier starea de victimă. Vreau atenție. Care este cea mai simplă metodă de a avea atenția celor din jur? Simplu. Sunt bolnav. Toată lumea roiește în jurul meu. Bun. Și atunci bătrânul, dacă 60 de ani, 65 de ani și plus, după pensie, ei au o traumă socială. Sunt inutili. Eu când intră la mine în birou, îl rog să se exprime el. Sunt inutil sau nu-mi găsesc inutilitatea? Este o mare diferență. Pentru că atunci când spune sunt inutil, el se identifică cu inutilitatea și sigur în puțin timp va fi bolnav. Dacă zice nu-mi găsesc utilitatea, îi spun foarte bine, vino la mine în birou și ajută-mă. O să-ți dau ceva de făcut. Dar motivează să vii, să stai, asistă cu mine la ce trece în biroul meu și sigur în timpul ăla de la unul de la altul va vedea că este într-o stare mult mai bună decât cel care vine suferind de picioare, artrită sau știu și eu altceva. Deci este modul meu de a-i motiva. Deci în concluzie, ei nu au motivație după 65 de ani. Dacă noi, tineri,
ne putem, să zic așa, Tinerii, da? mersi, Așa. așa, ne putem mobiliza ca în momentul în care părintele, bunicul, își ia pensia, deci ajunge la anii de pensie și să îi dăm o motivație existențială care să se sincronizeze cu psihologia lui, cu identitatea, cu valorile lui, este un bătrân autonom și independent toată viața. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ne fie slugă nouă, să îmi crească mie copiii sau nepoții sau așa mai departe. Nu. El să analizeze ce fac eu de acum încolo ca să fiu util, să continui să fiu util. Așa a fost educat. Bătrânii de acum sunt ca și eu, de exemplu, mersi, a fost educați până la pensionare de sistemul Ceaușescu. După pensionare suntem gunoaie. Eu mi-am creat munca, m-a pasionat munca pe care și o voi face până în ultima clipă a vieții mele. Nu știu ce voi mai găsi, dar și acum 3 luni am fost la cursuri de acupunctură facială. Deci, sigur îmi voi găsi ceva special să nu pic. Că am văzut dezastrele în dogma inutilității. Dacă individul se găsește, îi găsim o motivație, deja este punctul 0 săltat la 1. Iar de la 1, individul este nevoie să-și analizeze și să-și verifice periodic simțurile. Fundația memoriei sunt simțurile. Vizual, auditiv, kinestezic, olfactiv și gustativ, cele 5 simțuri. Dacă unul dintre ele se abimează, se strică puțin, să nu-i fie rușine babei să poarte ochelari, că și noi ăștia tineri purtăm ochelari. Să nu-i fie rușine să-și pună aparat de auzit. Să nu-i fie rușine să spună, dar mie mi se pare că ăsta nu e destul de sărat. Wow, atunci eu zic, opa, apare o scădere de simțuri. Deci, este primul lucru care din timp în timp bătrânul e nevoie să, bătrânul, 65 de ani și plus, să se ducă să și le verifice periodic. Și ce ar putea să facă el din propriile sale forțe, dacă observă că nu mai vede bine, nu mai aude bine, nu mai gustă sau gustul e diferit la mâncare. Deci, practic, miroase! Nu miroase, eu din câte case, că mai fac consultații la domiciliu, din câte case de bătrâni mă duc, miroase a bătrân, miroase a pipi, lui nu-i mai miroase. Sunt și niște reclame aici la televizor că te obișnuiești cu propriul miros de împuțit. Nu se poate așa ceva. Dar ieși afară, noi primul program de selecție informațională este diferență și asemănări. Deci ca să pot să fac diferență trebuie să asemăn cu ceva. Ieși afară, ia puțin aer și intră în casă și miroase. Îți place cum miroase? Nu-mi place. Atunci, dar eu așa le fac. Îi scot afară, de la ei din casă. Hai să intrăm, hai să sesizăm, hai să vedem. Deci e nevoie, în primul rând, eu copil, am inspirat mamei mele care are 84 de ani anul ăsta, 83, suntem în 2023, motivația existențială a ei a suferit foarte mult odată cu ieșirea la pensie, a căzut efectiv, este să rămână autonomă și independentă. Pentru că a fi bolnav nu este o probă de dragoste față de copii, este un balast pentru copii. Bătrânii au atâta înțelepciune, atâta dăruire, o experiență de viață imensă pe care ne-o pot împărtăși doar dacă sunt sănătoși, că dacă o iau razna, să-mi împărtășească zăpăceală, n-am nevoie, mulțumesc. Deci ei e nevoie să conștientizeze. Eu aici în Canada am făcut niște cursuri.
Nu, mai bine spun niște ateliere cu bătrâni, nu, cu 55 de ani și plus. Și le-am, nu știu dacă se numesc ateliere motivaționale, posibil că eu sunt foarte entuziasmată și foarte pasionată și atunci i-am motivat pe toți. Păi cu energia ta. Posibil, i-am motivat pe toți. I-am motivat să se ducă la 6 luni să-și verifice ochii, urechile, să se ducă să facă ei primul pas către copil, să facă ei... Noi funcționăm pe niște metaprograme care mândria și prostia ni le închid, posibil și social. Primul metaprogram este să mă duc către cel din fața mea. Dar du-te că e copilul tău, spune-i că-l iubești, nu te costă nimica. Și dacă el îți spune că nu te iubește, foarte bine, mai spune-i odată și mâine că te iubește, până când o să înțeleagă. Ioana, se vede că adică te implici foarte mult în lumea afectată deja de o proprie mediocritate pe care oamenii, datorită altor interese pe care le-au avut de-a lungul vieții, nu s-au implicat foarte mult să își asigure toate zilele pe care le au și ajung la un nivel de, din păcate, de letargie și de oboseală și de stres și de burnout după un timp de muncă. Vreau să te întreb și chiar întreba cineva, Maria, în live, dacă există vreun sistem de recuperare pentru burnout, adică acei oameni care lucrează, să spun cum și tu lucrezi, cum și eu am momente în care lucrăm uneori până la 12 noaptea, mă mai prinde și unul uneori și nu mă termin cu lucrurile. Și după un timp, efectiv, corpul se simte mai întâi obosit și după care începe să mai dea randament. Concentrarea, memoria, atenția, focalizarea, ascultarea și multe alte atribute ale unui organism sănătos încep să scadă, mai ales în comportament și ulterior defecțiunile fizice apar. Ce ar putea un om să facă care există la acest prag de muncește ca hamalul pentru diferite planuri pe care le are sau este obligat să o facă, din pură responsabilitate pentru el sau pentru față de ceilalți, încât să se recupereze sau să se echilibreze, cum tu ai spus, de acest stres masiv care este înăuntru. Mai simplă și rapidă metodă este metoda programului pe care eu l-am pus antistres, de recuperare. În 3 săptămâni programul se poate completa complet. Deja după 5 zile individul este recuperat metabolic, celular și începe recuperarea vizibilă și perceptibilă de el. Deci asta este cea mai simplă metodă. Bun. Cum are cineva acces la acest lucru? Dacă are cineva, da, să se ducă în Madeira și să facă programul. Da, bineînțeles, în Canada există și posibil că dacă cineva se arată interesat să promoveze și să funcționeze normativ, conform normelor acestui program, eu sunt disponibilă pentru că intenția mea profundă acum, pentru că am și refuzat vânzarea brevetului, este să-l dau oamenilor să profite de el, ca niște baterii, înțelegi? Știi când șarjezi, rămâne telefonul fără baterie și odată, pac, i-ai băgat ăla în fund acolo, șarjorul și l-ai încărcat. Și atunci ai altă. Exact așa este și acest program. Te rog, vreau doar să mă verific cu tine. Am auzit din alte surse că ai fi avut o cumpărare de brevetul tău de la Google pentru o sumă destul de mare, de 1-2 milioane de dolari pentru ceea ce tu ai făcut. Mai mult. Mai mult. Da. De ce nu l-ai vândut? Pentru că vreau să-l pun într-un sertar. La aproape de finalul tranzacției am întrebat, dar ce o să facă cu el? L-am întrebat pe avocatul meu și el mi-a spus, a întrebat avocatul cumpărătorilor și a spus, zicea, până una alta îl vom
închide și îl vom acceda atunci când va fi nevoie. Pardon? Și am refuzat tranzacția. Deci M-a nu costat avocatul, dar e corect. ai pierderea ta, dar uite că ai salvat acest brevet ca să-l pui în slujba omului care vrea să meargă pe drumul spre vindecare. Părinții mei m-au învățat așa. Este nevoie să fii fidel credințelor, dar mai ales valorilor tale. Iar valoarea mea cea mai importantă este a fi onest cu tine însuți și cu cei din jurul tău. Dar în primul rând cu tine. Chiar dacă eu te mint pe tine acum cu ceva, Alex, important este să nu mă mint pe mine. Înțelegi? Iar eu, când m-am apucat de acest brevet, este un omagiu al meu pentru om, ca ființă mamifer superior cu o conștiință disponibilă de a se dezvolta. Eu nu pot să-l vând, am avut 2 oferte de vânzare. Altul era ca să țină moribunzii de Alzheimer pentru că ei aduc cea mai mare parte de bani de la guvern la un centru privat de Alzheimer. Nu pot să fac așa ceva. Dacă m-am băgat în datorii, nu fac așa ceva. Pentru că vreau ca omul să profite, să știe că există ceva care îl poate ajuta și care, dacă ia medicamente, foarte bine este alegerea lui, dar potențializează efectul medicamentelor pe care le ia. Le permite să se asimileze și să dea efect imediat. Deci nu are interferență cu nimic acest program. Îl boostează, un boosting. Îl face frumos, mai mult. Madonna doarme în hiperbar, de-aia cântă și dansează și la vârsta asta. Draga mea Ioana, așa ca ultim subiect, am avut o conversație cu tine anterioară acestui eveniment al nostru în care ai spus că detoxifierea e un lucru imposibil. Dar aș vrea totuși, pentru că există, înaintea nutriției, există un proces de curățare, care este unanim acceptat în orice metodă de a vindeca un om. Deci omul mai întâi curăță și după aia se hrănește. Nu se poate în alt sens. Ei bine, detoxifierea corpului, adică această curățare la nivel de mitocondrie, cum tu ai prezentat mai devreme, și pentru oamenii care sunt așa de genul, cum spune englezii, do it yourself, adică fă-ți cu mâna ta lucrurile pe care ți le poți însuși sau gestiona acasă, în ograda proprie, încât să nu ajungi să depinzi de alte instituții care te vor pârjoli la buzunar, pentru că așa este făcut sistemul să lucreze cu ignoranța individului. Ei bine, ce poate face un om care vrea să curețe, să facă un detox curat, natural, încât să aibă la loc forța vitală reînviată înăuntru? Subiectul este foarte amplu și este foarte, din punctul meu de vedere, este foarte pus pe masă de multe aspecte ale naturopatiei. Dar, în primul rând, detoxifierea masivă pe care individul trebuie să-și o facă este cea mentală. Să se curețe de mizerile, de gândurile miserabile, de ură, de gelozie, de răutate, dar mai ales de frică. Asta este prima detoxifiere pe care este nevoie să o facă. A doua detoxifiere este procesul de mâncare. Deci mâncarea este noi ca mamifere avem alimentația ca program de supraviețuire. Deci noi nu suntem făcuți să mâncăm ca imbecilii. Și atunci când atașăm o emoție pe programul alimentar, deci mănânc ciocolată cu plăcere, deja comportamentul este compulsie, nu mai este comportamentul inițial în creierul nostru cu care ne-am născut, de mamifer. Deci alimentația este esențială. Eu nu sunt pentru post, să vă spun cinstit. Nici eu.
așa, dar sunt pentru o alimentație echilibrată și apropiată de genetica individului, de caracteristicile de sinteză a fitatului. Deci sunt după o alimentație, eu așa funcționez și de 20 de ani funcționez așa, deci cu alimentația grupelor de sânge a doctorului D'Adamo și ulterior cu sistemul de identificare a alimentației personalizate în sistem genotip. Și procesul de hidratare. Deci oamenii nu beau apă. Din punctul meu de vedere, stau cu o sticlă de jumătate de litru toată ziua, eu îi întreb, că beți apă? Și îmi zice, da. Și zic, cât apă beți? Zice, păi sticla asta toată ziua. Wow, ce minune! Mă mir că o beți și pe asta. Să înțelegem că vrem, nu vrem, suntem într-un sistem biologic. Un adult are 5 litri de sânge, cantitatea de apă care trebuie să o consume este o treime din volumul de sânge pe care îl conține. Ca să fie satisfăcător și apa să ajungă la celule. Celula este îmbrăcată în apă. Schimburile, mesajele dintre celule se face prin ionii de hidrogen și de oxigen. Tot ce este în interiorul celulei este necat în apă. Dacă celula se deshidratează, ea moare. Mitocondria mea nu moare dacă se deshidratează celula. Deci, apa este esențială. Dar cum bem apa? Altă știință. Altă știință. Că în 20 de ani de practică am învățat de la pacienții mei. Am învățat de la fiecare persoană pe care am întâlnit-o. Zic că e nevoie să bei 1,5 litru de apă pe zi. Și îi dau un program de băut apă. Dar ea bea apa de dimineață până seara de dimineață până la prânz ea 500 de mililitri pe care eu îi dădeam dimineața la sculare. Și zice, păi nu mi-ai spus că trebuie să-i beau într-un timp. Dar să bei 500 de mililitri în 4 ore este tot o artă, să mă înveți și pe mine, că nu știu. Zice, și de atunci m-am învățat să spun, bei 500 de mililitri în 5 minute. Ok. Nu ocupat, deci de-aia spun, noi învățăm, suntem într-un permanent schimb cu cel de lângă noi. Eu îi ador pe cei care îmi fac observații. Îi iubesc pentru că din observațiile lor am crescut și nu m-am dus așa ca bou înainte fără să mă recadreze nimeni. Sunt minunați pacienții, sunt minunați. Ce alternative, metode, posibilități sunt pentru acest detox pe care un naturopat îl vorbește și în cabinetul privat, individual omului, pe care ne le poți expune public acum? Iarăși face parte din detox vis-a-vis de alimentație, ieșitul la toaletă. Un om nu se poate detoxifica dacă nu iese la toaletă. Logic? Și oamenii, adică experiențele mele, nu toți, spun, sunteți constipați? Nu. Ok, faceți caca în fiecare zi? Nu, o dată pe săptămână. Oh, perfect, minunat. Deci, oamenii sunt speciali și fiecare tratează prin normalul. Altă posibilitate de detoxificare, există detoxificarea cu sucuri. Suc de struguri și suc de pepene de băut toată ziua, timp de 7 zile. Doar acest suc. O consider cea mai drăguță și cea mai puțin invazibilă, pentru că furnizează zahăr, creierul are nevoie de zahăr ca să poată să funcționeze, și furnizează apă. Organismul se va obișnui și își va regla procesele de comunicare ficat-pancreas rinichi, dar faptul că sucul de fructe conține zahăr adevărat, deci zahăr de care organismul are nevoie, și apă.
Deci una peste alta, asta cu sucul de struguri sucul de struguri cred că este minunat, și sucul de pepene roșu. Da? De 7 zile, program de 7 zile. Eu nu prea sunt pentru șocuri. Ok. Deci eu sunt pentru starea de echilibru. De homeostazie generală. Da. Deci, și nu prea sunt pentru aceste procese drastice, pentru că ele produc frustrări. Dar frustrările înregistrate la nivel neurocerebral se adaugă la alte traume și se compilează acolo o mare nenorocire care poate să fie mult mai devastatoare decât dacă omul o ia ușor, ușor cu detoxificarea, sunt mai reținută la drasticitățile astea. Nu putem include ca fiind un element drastic, să spun așa pe românește, clisma sau... Nu. Da? Nu, clisma nu. Clisma, eu nu consider că este un proces de detoxificare. Este un proces de eliberare mai degrabă a unei zone care este mai puțin utilizată de anumite persoane din diferite motive. Dar cea mai mare, înainte de partea rectală, să-și verifice partea esofagului. Sunt în mare corespondență cu aceeași stimulare neurocerebrală. Păi și ceva purgativ ofer sau sugerez pentru oamenii care, nu? Deci nici partea rectală, nici partea de purgație. Dar dacă are, cum să vă spun eu, pentru constipație le ofer masajul facial care se face. Am auzit că faci masaj în gură. Da. Pentru că sunt foarte multe reflexe în interiorul gurii, dar acum fac multireflexologie sau acupunctură facială și da, sunt foarte fascinată pentru că constipația se poate trata de azi pe mâine prin masajul simplu facial. Deci pe care le cumpăr pe iuțe de dinți cu păr de porc mistreț și le dau și oamenii îi învăț cum să-și facă și oamenii își tratează sigur constipația și își antrenează peristaltismul intestinal. Doar prin perierea cavității bucale interioare? Nu, pe aici. Pe exterior? Aici. Pe exterior, da. Cele interioare sunt puțin mai specifice și nu. Dar cele faciale le dau să fac acasă, da. Deci sunt legături în zona aceasta a gurii cu partea de peristaltism a intestinului? Da, cu colonul. Colonul, vezica, ficatul pe partea dreaptă, pancreasul pe partea stângă, plămânii, coloana vertebrală, nasul până la frunte, sistemul nervos. Se face un masaj neurolimfatic din față. Bineînțeles, vreau să-l prezint la Congresul de Medicină Integrativă când 26-29 octombrie. Dacă mă ajută Dumnezeu și îmi pregătesc materialul, că sunt foarte bucuroasă la scris. Unde va fi acesta, în România? Da, la România. La București. Bine. Bun. Ioana, și în ultimul rând, pentru oamenii care te cunosc, probabil că este un privilegiu să fii pe acolo, dar nu ești în România și cu siguranță oamenii nu au acces încă să primească privilegiile acestea. În Madeira știu că există un bun prieten comun pe care îl avem, care ai făcut acest protocol de oxigenare, de oxigenoterapie și de cromoterapie pe care cineva poate să-l facă, plus un sistem de programare ulterior pe care îl faci tu la distanță.
cum altfel te mai pot oamenii găsi și contacta încât să primească aceste modalități de recuperare? Este simplu, prin centru de la Madeira pentru moment, Ok. prin telefonul meu, care până una alta pe WhatsApp nu costă, deci telefonul meu este 24 din 24 deschis, că eu răspund și la anumite urgențe ale spitalului, Ok. de unde sunt. Ok. Fac hipnosedație la naștere și din când în când la intervenții cartografice neurocerebrale. Mai exact, ajuți oamenii să nu facă, să nu-și sedeze corpul prin anestezie, ci faci un fel de hipnoterapie cu ei care îi ajută să scape de anestezie. Da, da, este o alegere. Deci Sigur. o femeie care naște poate să facă epidurală, să nu facă nimica sau să facă hipnoză. Ca să nască civilizat, ideea este că în hipnoză sincronismul este foarte profund între bebeu și mama care muncește și bebeul se naște cu un sistem imunitar mult mai ridicat decât dacă în condiții chiar de anestezie este supusă mama. Dar este o chestie de alegere și de multe ori, acum în ultimul timp m-am șmecherit, îi învăț pe tați. Să le bag semnale la tați, la mame, în hipnoză și tata trebuie să activeze semnalele și atunci mama creierul recunoaște semnalele și mama intră în hipnoză ca să nu mă mai duc eu la diferite ore din zi și din noapte. Mai ales acum cu pandemia a fost foarte greu de accesat în spitale. În schimb, sunt cazuri de intervenție neurocerebrală, de chirurgii, când chirurgul solicită hipnosedație ca să poată avea contact permanent cu pacientul sau face cartografie, o bucățică de cartografie neurocerebrală. Deci mai mult în partea de cercetare. Și eu cum mă bag în toate, care mă pasionează și am disponibilitate pentru hipnosedație și atunci sunt solicitat. Din când în când, nu timpul. După mine ești un om care slujește foarte mult aproapele, ca pe tine însăți și să faci și mai mult decât faci, pentru că misiunea ta este un pic mai, nu mai grea, dar puțin mai anevoioasă, mai ales pentru tine, dar plăcută și interesantă și utilă și pentru ceilalți. Și bucuria mea a fost să împărtășesc aceste clipe din această seară cu tine și oamenii care văd această emisiune, pentru că este o valoare adusă pentru cei care vor să meargă pe drumul vindecării. Ioana, îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce ne-ai dăruit și ne-ai adus așa pe tavă. O să las celor care sunt interesați și care o să-mi scrie contactul tău personal. Ai și o adresă de e-mail pe care o să te rog să mi-o trimiți eventual dacă vrei, dacă cumva lucrezi și pe mail, să se scrie oamenii și acolo și mai departe rămâne să verificăm ceea ce tu ne-ai spus în această seară pe metodele noastre proprii și să ne integrăm cu aceste noi tehnologii pe care și tu le-ai inventat ca să reușim să ne punem la punct încât să avem o viață mai prosperă, sufletească și materială în același timp. Așa că mari mulțumiri și să ne revedem cu bine. Dragi prieteni, dacă mai sunt întrebări pentru Ioana, scrieți-le în coment, pentru că după aia o să mai avem discuții ulterioare cu ea să știm ce luăm. Iar pentru cine dorește să aibă acces la cunoașterea, experiența și ajutorul ca naturopat și ca biolog și ca om care studiază fizica cuantică și medicina holistică, Ioana vă poate fi susținător, cum a spus și a 24/7, dar vă rog foarte mult și apelez la asta, nu abuzați de aceste lucruri, ci cu simplă smerenie și bun simț, dacă sunt lucruri urgente sau lucruri unde nu găsiți soluții. Până atunci, te rog, vrei să mai adaugi ceva?
Vreau Ioana. să-ți mulțumesc, Alex, dar vreau să spun că în septembrie sunt în Madeira Perfect. ca suport și consultant pentru centrul de acolo, Bun. suport normal, e programul meu care este acolo și dacă cineva vrea să vină, este binevenit. Bun. Și dacă vrea să fie consultat, iarăși este binevenit. Și Perfect. acolo oricum este o energie formidabilă. Sau dacă sunt din afara, care sunt din Statele Unite, începând din 15 noiembrie sau 20 noiembrie sunt în Texas până la Crăciun, deci la Houston, așa că cu mare plăcere, oricând cel mai mare privilegiu al meu este cel din fața mea îmi cere să-mi împărtășesc cunoștințele și practica pe care am acumulat-o până acum. Am acumulat ceva. Deși n-am păr foarte mult, dar am acumulat ceva. Mulțumesc, Alex! Mulțumesc foarte mult și cu mare plăcere altă dată. Ioana, îți mulțumim, dragi prieteni, mulțumim foarte mult. Dacă mai sunt întrebări, scrieți-le mai jos sub acest video și o să ne vedem cu bine. La revedere! Mulțumesc, Alex! Mai rămâi cu câte